Degeaba are corp frumos Bogdane. Da, adevărul că asta cu frumusețea e o chestie trecătoare, dar spiritul ăsta copilăresc, adică nu știu, eu sunt mai alintat de fel și pentru mine o fată când e sensibilă, când e alintată, așa contează. Ce surpriză, bună sau rea? Băi, ești bibișor? Dacă ești bibișor o să fii bună, dacă nu ești bibișor poate o să fii rea, nu știu. Eu sunt imparțial, dar na. De ce ești dezbrăcat? Păi cam așa mai doarme lumea. Nu sunt complet dezbrăcat. Sunt în pantaloni scurți, dar... Na. Băi, stați mă, băi, cred... Mamă, e unul de aici de la producție pe live-ul meu. Ați place prea mult, Roxana, se vede. De ce nu faceți cuplu? Dar atenție, intră Andy curând și nu cred că ați va conveni. Măi, în primul rând, nu știu de unde ești tu așa convins că va intra Andy. În al doilea rând, dacă va intra Andy și îl aștept pentru că e fratele meu și ne înțelegem super bine, mi-ar plăcea să vină. Nu cred că se va mai împăca cu Roxana, în primul rând. Și în al doilea rând, nu cred că Roxana s-ar mai împăca cu el. Te salut, Radu. Ia, hai că am stat prea mult la comentarii și s-au făcut prea multe comentarii. Roxana nu se va mai schimba, nu te îmbăta cu apă rece, nu se compară cu Mari nici în visele ei. Asta e relativ. În fiecare om are alte așteptări de la o persoană, adică ceea ce vi se pare vouă că face o fată bine, poate altuia îi s-ar părea un defect și invers. Nu e vorba să te arzi, Bogdane, dar sfatul nu este să faci ceea ce simți, dar încearcă să fii rezervat în ceea ce o privește pe Roxana pentru un moment. Urmărește din umbră totul. Mulțumesc. Tu mai joci mult la mai multe capete. Că pentru prima oară în viața mea joc la un singur capăt. Dita dumalul ăsta, unde te-ai tuns, frate, că vreau să-mi scurtez și o pereche de blugi. Cui ai zis? Mie, gen. E veche, vera. Da. Virocatele mai noi. Roxana acum o săptămână spunea că își da viața pentru Andy. Băi, tu, de când acum o săptămână? Cam eu o lună de când sunt aici. Da, sunt două. De ce nu te cuplezi cu Bianca? Aștepta surpriza. Am cu și mi-au puterul. Te salută Cristina, Alexandra. O pup. Eu am pensat că voi o să demonstrați puterea dragostei în afară. Cine mă? Tu cu Cristina. Zi-mă, Cristina, vrei să vorbesc cu ăștia pe ei să te chemi? Spune-mi dacă vrei. Făcut treabă. Da. Unde este Adrian? La el în cameră. Te pupă, Cristina. Nu, surpriza nu este despre mine și despre Bianca. Bianca are o surpriză pentru voi. Ia uzi, mă, că te așteaptă afară, Alex, pe tine. Băi, chiar sunt moldoveni cele frumoase. Băi, nu mai veniți cu comentarii de astea că azi te săruți cu mare și mâine nu-l bagi în seamă. Dacă fiți atenți măcar, dacă vă uitați la emisiune, fiți atenți și la ce spun eu și la cât de explicit sunt când spun ceva, pentru că eu mi-asum tot ce spun și tot ce fac. Dacă voi interpretați... Lasă, Alina, că tu ești moldoveancă, dar nu stai în Moldova.
Bibi nu ar face niciodată cuplu cu Adrian. Păi stai mă, cine a, pe bunica a scris cineva aici că Bianca se va combina cu Adrian? Ce aveți mă? Nici pentru toți banii din lume nu cred că s-ar întâmpla asta. Serios vorbesc. S-au certat. De cât timp faci sport? Nici rușine să mai zic de cât timp fac sport, că aici în Istanbul cam așa cu sportul, nu prea... Sper că data viitoare să ieși tu favoritul. Pe asta depinde numai de voi. Te cred că vrei portret, dar chiar nu pot, chiar nu... Felicitări că ai ieșit pe locul 3. Dar vezi că nu e locul 3. Doamne ferează, deci unul mi-a zis futu-ți pizda mătii, zi-mi numele, te rog. Nigga, what? Eu sunt chiar din Republica Moldova, Chișinău. Doamne, avem și noi o doamnă Victoria care se ocupă de noi și ea e tot din Chișinău. Am venit și eu pe aici, pe Ferentar, să mai aduc puțină frumusețe zonei. Cam lungă pauza dintre frumusețe și zonei. Cum ți se pare Istanbulul? E frumos. Auzi, tu crezi că Simona e domnișoară? Vai, deci nu pot să cred că ați adus subiectul ăsta și pe live-ul meu, mâncava-și gura voastră. Deci unul la mână e strict problema ei, adică chiar nu să mă intereseze nici pe mine și pe niciunul din voi. Clar, nu avem noi nicio treabă. Dar da, eu cred că este. Chiar cred că este, serios. Pizdeț, plea. Georgiana Rusu, nu prea. Nu citi comentariile urâte, dar dacă mi-mi plac când să ăștia invidiaci. Marina, Bianca. Ți-ai pus poză pe o parte și făceam exerciții pentru gât cu poza ta. Dă-ți șapca jos din cap? Nigga, what? Doamne. Cu cine face Bibi cuplul? Dar n-am zis nimic de niciun cuplu. Îți place de Roxy, îmi place mult de voi, băi. Te cunoșteai cu Andy dinainte de unde? Ne știm de la un concurs de culturism. De la Focșani. Acolo ne-am cunoscut. Eram micuți, stăteam de acolo în spate, ne pumpam împreună. Străini, nu știam pe nimeni. Păi îți dau și eu comentariu urât, poate îmi răspunzi și mie. Păi stai mă, că acum ți-am învățat numele și nu o să răspund expre. Ha! În trailerul pentru gala de mâine se arată că Rică zice că o place pe Roxana. Hai mă să vă zic ceva de live-ul ăla. De live-ul ăla, de promo de mâine. Cu Rică, când zice că îmi place Roxana. A fost tăiat super mult din context. De fapt, pe mine mă întrebase, sau pe el întrebase doamna Andreea ceva și el a zis ceva de genul că atunci Bogdan mi-a zis și i-au tăiat partea asta și au zis direct, da, îmi place Roxana sau ceva de genul și au tăiat chestia aia și au pus doar partea cealaltă, știi? Nu, el o iubește pe Raluca. Da, mulțumesc și eu pentru voturile voastre. Mie nu vine să cred, serios, adică chiar mă gândeam că o să trebuiască să treacă ceva timp până când o să fac eu proprii susținători și ăștia deja aveau echipe, grupuri, pe Facebook, nu mai zic, follow-uri, ce-am zis că nu o să am niciodată șanse să fiu printre favoriți. Și uite că am fost din prima săptămână, nu vine să cred. Hai, poate luăm și noi pe cineva. Pe live. Dar nu cunosc pe nimeni și mi să nu sun la cine nu trebuie.
Cum o să vedem? Totuși. Nu e nimeni cunoscut. Uite ce frumos e comentariul ăsta. E urât să zicem noi cu cine să faci cuplu și cu cine nu, dar ești așa frumos încât lângă Mari ești cel mai frumos. Cum stai? Wow. Bogdanel, serios, nu au nimic cu tine, te susțin, dar Hamude nu ați va da voie, cred, la multe. Cum adică să-mi dea voie, Hamude, mie? Vezi că a intrat Roxana Buzoi pe tine live, frate. Bună, Roxana, dacă ești live. Băi, Roxana, dacă ești pe bune pe live, ia uite la comentarii să vezi ce zic oamenii ăștia, mâncați așa. Dacă o să ai o relație cu Roxana, maxim 2 săptămâni o să dureze. Amândoi sunteți ca vremea, foarte schimbători. Gemini. Fucking Gemini. Laba. Ce nu mai simpatic băiet. Așa este, te potrivești cu Mari, nu cu Roxana. Roxy, ești bombă. Bârlat. Bârlat. Ce să faci, băi, cu Roxana de la Bucu? Dacă ești din București, parcă are vreo boală, ci cu Roxana de la Bucu. Observ că toată lumea își spune părerea, dar limba română lasă mult de dorit. Mamă, deci eu am și mie la mine e și mai nașpa. Nu te mai scobi, că nu găsești nimic. Nu, deci fii atent, am chestia asta aici, mă mănâncă și mă scapi mereu, știi? De cât timp faci sală, iei suplimente. Și am fost și la... să o las și mă mănâncă pielea, mă ustură. Bă, și Raluca ce avea? Avea un atac de panică. Sper să ai o relație cu Mari, vă potriviți. Ce mă enervează că gen eu intru pe live și voi vedeți chestii care se întâmplă acum câteva zile și nu sunteți la curent cu ce se întâmplă. Și mi-ar fi plăcut să discutăm chestiile pe care le știu și eu, dar voi încă nu le știți. Roxana e bipolară, azi cu tine și mâine cu altul. Și eu sunt bipolar, dar ghiși ce? Nu sunt astăzi cu una și mâine cu alta. Poate azi cu una peste 2 zile cu alta. Nu, glumesc. Ești fry myself. Cum ai un zâmbet frumos. Ai auzit de Murgeni? Da, normal că am auzit. Uite-mă pe Roxana, e și aici. Ai auzit de Murgeni? Da, normal că am auzit de Murgeni. Fratele meu e acolo, nu fratele. Bună, Roxana! Intră cu Roxy pe live. Nu intră șoarecul, că e unul. Abia se demachează la ora asta, probabil. Băi, ce fel sunteți și voi, jur, deci când ați aflat că e și Roxana pe live, numai comentarii de astea. Dar Roxana se potrivește cu tine mai bine. Roxana nu știu ce, acum gata, e ok, Roxana, nu? Ai urmărit sezonul 1 din Exatlon? Nu. Are prea mult teatru și cu Valentin plângea. Nu știu cine e Valentin. Băi, Roxana, Valentin e ăla care ești tu că era nasă? Nu mă glumesc, nu știu, chiar nu știu cine e. Eu mă bag la somn, Bogdan, că e târziu, noapte bună. N-ai vrut să intri, Roxana, oamenii ăștia te-au așteptat. Băi, spune-te de când așteptat să intri și ea pe live. Dar lasă să nu intri. Uite, Roxy cea mai frumoasă pentru tine, ambii nebuni. Intră cu Roxana în direct. Nu vreau. Ești perfect pentru Roxana. Andy nu este bărbat adevărat. Nu începe cu de astea. Cine a bătut din Adrian și Ricardo? Eu.
Când te întorci acasă, tu tot la Flex Gym. Da, mi-e dor. Roxana e nemachiată, de aia nu intră pe live. Vai, te-au prins, Roxana. De asta nu intrai tu pe live, mă. De asta n-ai dat accept acolo că ești nemachiată, mă. Da, da, mă. Băi, dacă mai comentează o dată, o să-i mai dau o cerere, să știți. Poate să duc să se macheze repede. De Roxana, ce zici că scrie Bogdan cu B mic? Dar nu mai vorbesc. Că mâine în emisiune nici nu o bag în seamă. Dar de unde atâta tupeu să-mi scrie numele meu cu B mic? Da. Nu, normal că nu aveam așa mulți. De ce nu o cucerești pe Roxy? Unii sunteți exagerați. Du-l-ai, domnie. Băi, frate, deci nu zic că am trăit atâția ani pe pământul ăsta și am trăit în tot timpul ăsta cu impresia că Dulai, gen Tulai, se scrie cu D, nu se scrie T-U-L-A-I, gen Tulai, Doamne? Se scrie Dulai, Doamne? Mm. Da, parcă o scris eu știu ce, abis, Bogdan cu Bumic. Bravo. Nu am nici comentarii scriți unii din voi. Gata, mai stau 5 minute. De ce scriți live? Nu mă băga anuală cu toată lumea, că eu nu scriu așa. Părerea mea e că Hamude e fostul iubit al lui Roxana, cel de 4 ani, zis Habibi. Uh-uh. Nu e el. Doamne, de ce îi dai like lui Mari pe Insta dacă nu-ți place de ea? Dar tu dai like-uri pe Instagram doar așa, când vrei să așa, nu? Ți s-au uscat gura, da. Noi am văzut episodul ăla unde zice favoriții. Voi sunteți mai în față cu filmările? Tu ce crezi? Adrian e un uscat și se umflă în pene cu toți. Nu, e adevărat, doar și apără teritoriul. Nu mai dăm un like. Exul se numește Justin. Justin, trebuie să țin minte să întreb. Dacă chiar o să chem Justin, o să zic. Marielena. Da, mă, și când tot live-ul ăsta am văzut doar te potrivești cu, ți-ar sta bine cu, dă pe bune acum. De ce te frești pe față? Nu mă joc cu barba. Semeni puțin cu Keanu Reeves, genul la care nu îmbătrânești niciodată din... Mamă, nu cred. Ce face Zănoaga acum? Duș, nu știu. Mai... Băi, Mario, ea nu mai comenta, frate, că ai dat numai comentarii aiurea în seara asta. Serios, încetează. Nu-s despre mine, dar măcar să fie despre mine dacă sunt răutăcioase, și nu arunca mortul pe alții. Cred că s-a machiat Roxana și vrea să intre pe live. Nu. Janes Romanes? Nu, dar să mă înveți și pe mine, că vreau. Dar tot l-ai luat ca pe un pui în brațe pe Adrian, îl iei la sub braț și fugi cu el. Se mai întâmplă. Ai luat proteine sau ești natural? Doamne, că ăsta e comentariul cel mai stupid din seara asta. Eu nu pot să cred că m-ai întrebat asta. Ai luat proteine sau ești natural? Ia, cum fac așa? Uh, așa.